Bună și bun venit pe canalul meu! Astăzi m-am hotărât să fac un videoclip pe care se numește Haul Jumbo. Da, înseamnă ce mi-am cumpărat de la Jumbo. Deci, toate așa, apropo pentru mea și pentru mine, chiar foarte mult. Vedeți, și clasa pe este și prima dată cu hainele, cu ce m-am îmbrăcat la mea, este acest sandale. Este aici cu arici, o scaiet, cum se zice. Deci este așa liță, foarte mult, are lacul așa din altă. Și numărul 36. Da, 36. Și acesta. Și rochia. Rochia este foarte frumoasă. Este așa. Place foarte mult. Apoi, hai să începem cu am un 0 și trebuie să fac o multe uitați aici, pentru că fac 10 ani. Îmi plac foarte mult pahare, astea pentru cafea, sunt două pentru cafea. Așa, crezi, încă un pahar. Farfurile sunt așa, îmi plac foarte mult. Și acestea, care am două perechi. Am așa o gentuță pe care în gentuță este nu este destul de prins părul. Așa îmi place foarte mult și aici are arici, scaleți. Apoi am niște două din ăștia, așa, aici am dat foarte mult, foarte haioase și amuzante. Așa, apoi am bomboane pentru ziua mea, da, și bomboane mai am și pentru mine, care a mea este așa. Da, am lingurițe, acestea pentru oameni mari, și acestea pentru copii. Niște pahare care nu știu pentru ce ăsta. Cred că tot pentru oameni, cineva să dă suc sau ceva de genul. Apoi am acestea, care este asta cu știbardei. Cât mult. Apoi am așa un piapten. Apoi acestea pentru tort pe care sare din ele chestiile alea, așa, foc sau ceva, nu știu sigur. Am foarte multe bomboane și mai așa, încă din asta. Așa, și restul bomboane, floricele, inimioare. Am toate aceste bucele mari, pe care sunt așa, cu baloane și acestea sunt cu niște chestii așa. La foarte mult. Am o piscină, în care așa, dar nu este mică, este mare, așa se vede. Îmi place foarte mult. Apoi am golfuri. Am din astea pe care o să
tot așa, astea le are astea de genul așa și le pui așa în jurul copacului, cam așa, așa și așa. Și așa mai e. Da, încă nu m-am hotărât cum o să fac. Fete de masă am așa unul. Și așa. Și așa cu brioș, am pus foarte mult. Apoi am tot din astea din jurul copacului care scrie Happy Birthday. Tot așa le pui. Apoi am două din astea de baloane. Așa vezi. Da, și asta sunt așa. Da, cam atâta. Pentru ziua mea, sunt foarte multe plac. Și aceasta am mai primit-o, pe care am primit-o tot de la ei. Este o gentăță care pui lacurile în ea și tituna. Deci și această gentă și lacurile. Deci haideți să uitați. Asta, acetona, lac așa, acesta, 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 și mai am și un parfum. Deci nu am deschis până acum. Oare, că acum am așa, nu știu de ce ai deschis asta de acolo. Miroase incredibil. Deci, wow! Ce puteam pe așa? Da, deci haideți să ne punem toate pe lacurile. Da. Deci cam atât a fost episodul de astăzi. Dați un like, abonați-vă la mine și vreau cât mai mulți abonați, vă rog. Și cei care s-au deja abonat, vă rog foarte, foarte mult să mă abonați, pentru că am nevoie de voi. Nu știu, dar deci dați un like, un share și un comentariu frumos și abonați-vă. Vă pup!